Curtea Constituțională a dat un aviz parțial negativ la proiectul Guvernului de modificare a Constituției în ceea ce privește numirea judecătorilor, precum și componența Consiliului Superior al Magistraturii. Potrivit judecătorilor constituționali, proiectul nu respectă condițiile de revizuire și nu poate fi înaintat Parlamentului spre examinare. Decizia Curții este irevocabilă. Potrivit instanței de drept constituțional, guvernul nu a respectat procedura de inițiere a modificării Constituției pentru că hotărârea privind aprobarea proiectului de lege în acest sens nu a fost publicată în Monitorul Oficial. Mai mult, documentul transmis Curții spre avizare diferă de cel votat de Cabinetul de Miniștri. S-a constatat că articolul 122 din proiect a fost suplimentat cu două aliniate, iar articolul 2 cu patru aliniate, aliniate care nu au fost votate de guvern. Cu toate acestea, Curtea Constituțională a examinat proiectul de lege și a acceptat de principiu ca judecătorii tuturor instanțelor să fie numiți în funcție de către șeful statului, la propunerea Consiliului Superior al Magistraturii. Însă, au precizat că proiectul nu prevede un mecanism prin care ar fi evitat blocajul constituțional, în cazul în care președintele ar respinge repetat propunerea CSM. Curtea a observat că propunerea de modificare a articolului 116, aliniatul 2 din Constituție, nu stabilește o soluție pentru situația în care președintele Republicii ar refuza numirea repetată a judecătorului propus de Consiliul Superior al Magistraturii. Guvernul a mai propus ca din componența CSM să fie excluși Procurorul General, Ministrul Justiției și Președintele Curții Supreme de Justiție. În schimb, instituția urma să fie formată din 12 membri, dintre care jumătate să fie desemnați de Adunarea Generală a Judecătorilor, iar ceilalți 6 să fie aleși prin concurs. Magistrații curții au avizat parțial această propunere, considerând neconstituțională procedura de numire a membrilor care nu sunt judecători. Curtea a reținut, dat fiind faptul că mecanismul de evitare a blocajului numirii membrilor non-judecători ai CSM nu este reglementat de Constituție, articolul 122, aliniatul 4 din proiectul de lege, contravine legii supreme. Totodată, Curtea Constituțională a acceptat ca mandatul de membru al CSM să fie de 6 ani. Proiectul de modificare a Constituției poate fi prezentat Parlamentului pentru examinare numai după ce guvernul va înlătura deficiențele constatate de curte și va obține avizul Curții Constituționale. Ministrul Justiției, Fadeina Gacevski, a declarat pentru Postul nostru de televiziune că proiectul prezentat Curții spre avizare corespunde angajamentelor internaționale asumate. Mai mult, potrivit lui, fiecare cuvânt a fost agreat cu partenerii țării noastre. Nagacevski a mai precizat că îi va informa pe aceștia despre situația creată și va găsi soluții pentru a o depăși. În prezent, Constituția prevede că CSM este alcătuit din judecători și profesori titulari, aleși pentru o durată de 4 ani, iar președintele Curții Supreme de Justiție, ministrul Justiției și procurorul general sunt membri din oficiu a instituției.